Rata de vaccinare a cadrelor didactice din Olt este peste media pe țară. În topul unităților de învățământ este Casa Corpului Didactic Olt, unde toate cadrele didactice sunt vaccinate, două școli post-liceale sanitare și o școală din Corabia, cu o rată de imunizare de 95%. În județul Olt, procentul cadrelor didactice vaccinate este de 73,07%. La școala gimnazială Mihai Eminescu din Corabia, procentul cadrelor didactice vaccinate este de 95,71%. La școala numărul 2 Caracal, procentul este de 93,87%. Rata de imunizare a liceelor de top variază între 82 și 90%. În total de 54 de cadre didactice, am 51 de cadre vaccinate. Personal nedidactic din 14, doar două persoane sunt nevaccinate. Rata de vaccinare în jur de 82%. Eu zic că suntem într-un trend ascendent și cred că suntem foarte bine. Sperăm să se vaccineze și cei care încă nu au fost de acord cu această opțiune. La Colegiul Național în Minulescu avem, per general, un procent de 82,35% de vaccinați. Practic, cel mai slab, să zicem, stăm cu personalul didactic auxiliar, 10 din 13, 76,77%. În funcție de rata de vaccinare în unitățile de învățământ din județe, elevii desfășoară cursuri în format clasic sau online.